Bună, Minecrafteri! Am revenit cu episodul 5, adică 4 din Survival. V-am spus și episodul trecut că voi face pe multiplayer. Aceasta nu este casa mea, este al unui prieten și nu știu cum să fac să-mi dea și mie loc. Că mai de mult eu stricat cineva casă. Nu mai pus asta. Și de atunci nu mai văd de la lor la nimeni. Dar nu contează. Cum vrea el. Pe mine nu mă interesează. Cât timp am și o casă, asta e bine. Mi-am încheiat, face un hotel sau nu știu ce. Face ceva, dar super interesant. Asta e baie comună pentru toți. Închidează și poți să dai bani. Bine, nu bani de pădat. Nu Minecraft. Aici e camera mea. Vedeți? Cupeu, cum mai de aici? Bun. Hai să mai oprim. Să mai vedem ce găsim. Nu? Uite, nu știu să ce fie. Skeleton! Ce zic eu? Mor. El mi-a făcut o armură de aur. Eu nu mi-am pus toate și încredința lui armură de... ce era? De fier. Yeah! Bun. Ce mai e aici? Nu știu să-l dau lui. Ce? Da, ești bag? Da, nu știu ce. Am ciudat, că eu știu care protecție. Și nu mai am protecție de aici, sau? Abandon. Nu știu ce. Bă, serverul ăsta nu joc de mult timp, cam de... cred că am auzit că de server. Bine, eu l-aveam, dar s-a schimbat de mult. S-a schimbat foarte mult. Sper că v-a plăcut celălalt episod. Și nu uitați la like, dislike, nu contează. Cel mult contează like-ul. Nu dislike-ul. Chiar să pasă că de mare. Aici e o casă, cam de mare. În fine. Aici, știe la 3 paune așa. Știe, este fain. Sunt valori. Ăsta e al unui prieten de-a lui. Care te-o găsește în ăsta. De multe ori le spădeam și
toată lucrurile. Yeah. Nu știu cum puteți. Ce? What the hell? O să spun. Eu... Taci! Voi pune puțin pauză. Știu că este că am enervat câinele, dar în fine. Și am revenit. Aici o să plantez 2 copaci. Nu, îmi trebuie 9. Care nu mai am. Uite. Nu știu. Ce să fac? Din păcate, atât este pentru episodul acesta. Știu, e cam scurt, dar asta e. Ciao! Pa, pa! Dați like sau dislike dacă v-a plăcut episodul 4 din Survival cu BMW Live. Să văd dacă dați like sau dislike. Ce vreți voi, cel mai bun este like-ul și subscribe. Pa!